cheamă să fim uniți. Cât țara noastră-i prea măreață ca să o lăsăm în umbra grea. Suntem aici, suntem poporul, în jurul tău ne-am adunat. Călin Georgescu, mergi înainte, noi te sprijinim neîncetat. Cu suflet drept și credință vie, împreună vom lupta pentru o Românie mândră, pentru demnitatea sa. Munții cântă libertatea, apele șoptesc speranță, frați în cuget și simțire, noi pășim cu siguranță.